Citesc și pentru tine, un podcast cititor. Un început, o motivație. Prieteni, azi începem o nouă călătorie, sau cel puțin eu. Dacă vreți să mă însoțiți, m-ar bucura. Dacă nu, nu. Despre ce ar fi vorba? Profitând de evenimentul editorial oferit de Humanitas, care, iată, recent a anunțat viitoarea apariție a volumului 4 al integralei operei lui Platon, în noua traducere a lui Andrei Cornea, mă aliniez celor care și-au timp pentru a se apropia cât pot de ceea ce se numește filosofie. De ce filosofie? Au existat încă de la începuturi argumente suficiente, unele care îi făceau pe antici, fie ei greci sau romani, să considere studiul filosofiei pe lângă niște maestri ca fiind o etapă obligatorie a unui viitor cetățean. Viața nu mi-a oferit șansa accesului la un maestru, dar azi avem acces facil la informație. Și totuși, de ce avem nevoie de filosofie? Dar mai întâi, ce este filosofia și ce înseamnă a filosofa? Ei bine, vorbim aici despre un studiu sistematic și critic, de subliniat cuvântul critic, al întrebărilor fundamentale de care ne lovim atât în viața de zi cu zi, cât și în practicarea diverselor discipline. Unele dintre aceste întrebări se referă la natura realității. Există o lume exterioară? Care este relația dintre fizic și mental? Există Dumnezeu? Altele se referă la natura noastră ca ființe raționale, intenționate și sociale. Acționăm liber? De unde ne vin obligațiile morale? Cum construim state politice juste? Altele se referă la natura și amploarea cunoștințelor noastre. Ce înseamnă să știi ceva mai degrabă decât să crezi? Toate cunoștințele noastre provin din experiența senzorială? Există limite ale cunoștințelor noastre? Iar încă altele se referă la fundamentele și implicațiile altor discipline. Ce este o explicație științifică? Ce fel de cunoștințe despre lume oferă știința? Teoriile științifice, cum ar fi teoria evoluționistă sau mecanica cuantică, ne obligă să ne modificăm înțelegerea filozofică de bază și abordarea realității? Ce face un obiect să fie considerat o operă de artă? Sunt valorile estetice judecăți obiective? Și tot așa. Dar filozofia în sine are un scop? Dacă da, care ar fi? În filozofie, scopul nu este acela de a lua în stăpânire un corp de fapte, ci de a gândi limpede și clar asupra oricărui set de fapte. De aceea, putem lua de bun îndemnul de a prelua în mod critic informațiile, de a analiza și evalua argumentele, de a discerne ipotezele ascunse, de a formula argumente corecte din punct de vedere logic și de a ne exprima poziția clar și precis, atât în vorbire cât și în scris. Sigur că n-o să-mi permit eu să definesc filosofia, dar câteva cuvinte se impun măcar acum la început de drum. Ce înțelegem prin filozofie? Iată descrierea ale unora dintre principalele sale domenii. Episodul
Epistemologia. Epistemologia studiază întrebările despre cunoaștere și credința rațională. Întrebările tradiționale includ următoarele. Cum putem ști că obiectele fizice obișnuite din jurul nostru sunt reale, spre deosebire de cele visate sau halucinate, ca în Matrix? Care sunt factorii care determină dacă o credință este rațională sau irațională? Care este diferența dintre a ști ceva și doar a crede? O parte a răspunsului este că poți avea credințe false, dar poți cunoaște doar lucruri care sunt adevărate. Dar acesta nu este întregul răspuns. La urma urmei, s-ar putea să crezi ceva adevărat pe baza unei presupuneri norocoase. Iar asta ar fi să fie cunoaștere? Alte întrebări care au fost recent subiectul unor dezbateri aprinse în epistemologie includ: pot doi oameni cu exact aceleași dovezi să fie complet raționali în a susține credințe opuse? Chiar dacă știu ceva, asta depinde cu cât de mult risc practic m-aș confrunta dacă aș crede în mod fals? Pot să mențin în mod rațional convingeri încrezătoare cu privire la chestiuni despre care știu că alții, care aparent sunt la fel de inteligenți, bine informați, imparțiali și harnici ca mine, au ajuns la concluzii opuse? Metafizica. Metafizica este studiul modului în care este sau există lumea, sau unii ar spune în ce constă realitatea. Întrebările metafizice pot lua mai multe forme. Pot fi întrebări despre ceea ce există, întrebări de ontologie, pot fi întrebări despre ce este fundamental, spre deosebire de derivat, și pot fi întrebări de tipul care este o trăsătură obiectivă a lumii, spre deosebire de o simplă consecință a modului în care creaturi ca noi se întâmplă să interacționeze cu acea lume. Întrebările esențiale pentru studiul metafizicii includ întrebări despre natura obiectelor, a persoanelor, a timpului, a spațiului, a cauzalității, a legilor naturii și a modalității. Studiul riguros al acestor întrebări i-a determinat adesea pe metafizicieni să facă afirmații surprinzătoare. Platon credea că alături de lumea observabilă, concretă, există un tărâm de entități abstracte, eterne, neschimbate, precum bunătatea, frumusețea și dreptatea, pe care el le atribuia lumii ideilor. Logica. Logica se ocupă cu studiul validității modelelor de inferență. Logica nu este o ramură a psihologiei. Nu se referă la modul în care oamenii raționează de fapt sau ce tipuri de raționament le consideră convingătoare la modul intuitiv. Mai degrabă, logica se referă la întrebarea: când o afirmație este susținută în mod concludent de alte afirmații, de exemplu, din două afirmații precum plouă și dacă plouă, atunci străzile sunt ude, afirmația străzile sunt ude este logic validă, adică premisele susțin concludent concluzia.
Validitatea acestei inferențe specifice și a altor inferențe de aceeași formă este legată de natura conceptului dacă-atunci. În general, noțiunea de validitate logică este strâns legată de natura unor concepte precum și sau nu, dacă, atunci, toate și unii. În studierea noțiunii de validitate logică, logicienii au dezvoltat limbaje simbolice. Acestea ne permit să formulăm afirmații în mod clar și precis și să investigăm structura exactă a unui argument. Aceste limbaje s-au dovedit a fi utile atât în filosofie cât și în alte discipline, inclusiv matematică și informatică. Iată unele dintre întrebările despre logică. Având în vedere că logica nu este o știință empirică, cum putem avea cunoștințe despre adevărurile logice de bază? Care este legătura dintre logică și raționalitate? Matematica poate fi redusă la logică. Ar trebui să revizuim logica pentru a ne adapta limbajului vag sau imprecis? Ar trebui să revizuim logica pentru a răspunde paradoxului mincinosului și altor paradoxuri referitoare la adevăr? Filosofia politică. Filosofia politică este studiul filosofic al conceptelor și valorilor asociate problemelor politice. De exemplu, există vreo obligație morală de a face ceea ce spune legea doar pentru că așa spune legea? Și dacă da, pe ce temei? Mulți au spus că suntem de acord să ne supunem. Ați fost de acord să respectați legile? Poate cineva să consimtă fără să-și dea seama? Există și alte motive pentru obligația de a respecta legea? O altă întrebare centrală este: ce ar conta ca distribuția justă a tuturor bogățiilor și oportunităților care sunt posibile prin trăirea într-o comunitate politică? Este inegalitatea în avere sau venituri nedreaptă? Multe inegalități economice existente sunt rezultatul unor talente diferite, al diferitelor oportunități din copilărie, al sexului diferit sau al unei locații geografice diferite. Ce ar putea justifica inegalitățile care sunt datorate pur și simplu ghinionului? Unii spun că inegalitatea poate oferi stimulente pentru a produce sau a inova mai mult, ceea ce ar putea aduce beneficii tuturor. Alții spun că multe bunuri aparțin indivizilor înainte de apariția legii și că oamenii le pot schimba după bunul plac, chiar dacă acest lucru duce la aceea ca unii să aibă mai mult decât alții. Deci, o a treia întrebare: ce înseamnă ca ceva să fie al tău și ce îl face să fie al tău? Filosofia limbajului. Filosofia limbajului este dedicată studiului întrebărilor legate de sens și comunicare. Astfel de întrebări variază de la cele ce au de-a face cu teoria lingvistică la întrebări ce seamănă cu cele ridicate în studiul literaturii. Întrebările foarte mari includ: ce este sensul lingvistic? Cum este sensul performanțelor lingvistice similar și diferit de semnificațiile, să zicem, ale gesturilor sau semnalelor? Care este relația dintre limbaj și gândire? Este gândirea mai fundamentală decât limbajul? Sau
Există vreun sens în afirmația că doar creaturile care pot vorbi pot gândi? În ce măsură mediul social afectează sensul și utilizarea limbajului? Alte întrebări se concentrează pe aspectul comunicativ al limbajului, cum ar fi: ce înseamnă să înțelegi ceea ce a spus altcineva? Ce înseamnă să afirmi ceva? Cum este legată afirmația de cunoaștere și credință? Și cum putem obține cunoștințe de la alții prin limbaj? Totuși, alte întrebări se concentrează pe caracteristicile specifice ale limbilor pe care le vorbim. De exemplu, ce face un nume să fie numele unui anumit lucru? Care este relația dintre sensurile cuvintelor și semnificațiile propozițiilor? Există o diferență importantă între utilizările literale și figurative ale limbajului? Ce este metafora și cum funcționează? Etica sau filosofia moralei. Etica este studiul a ceea ce ar trebui să facem și ce fel de oameni ar trebui să fim. Eticienii teoretizează despre ceea ce face ca acțiunile să fie corecte sau greșite și despre ceea ce face ca rezultatele să fie bune sau rele și, de asemenea, despre ce motivații și trăsături de caracter ar trebui să admirăm și să cultivăm. Alte întrebări la care eticienii încearcă să răspundă sunt strâns legate de cele de bază, ele incluzând: ce înseamnă a acționa liber? În ce condiții suntem responsabili pentru faptele noastre bune și rele? Sunt afirmațiile morale adevărate și false, precum afirmațiile descriptive obișnuite despre lumea noastră? Și dacă sunt, ce le face astfel? Istoria filosofiei. Istoria filosofiei joacă un rol deosebit în studiul acesteia. Ca orice altă disciplină intelectuală, filosofia are, desigur, o istorie. Cu toate acestea, în cazul filosofiei, înțelegerea istoriei sale, de la începuturile sale antice și medievale, până la perioada modernă timpurie și chiar până în timpurile mai recente, formează o parte vitală a însăși întreprinderii filosofiei. A studia marile opere filosofice ale trecutului înseamnă a afla despre originile și presupozițiile multora dintre problemele care preocupă și azi filosofia. Dar nu mai puțin important este să descoperim și să ajungem să apreciem, de ce nu, diferite moduri de a trata aceste probleme, diferite concepții despre problemele fundamentale ale filosofiei și, într-adevăr, diferite moduri de a face filosofie în totalitate. Și, de asemenea, studiul lucrărilor, de la Platon și Aristotel, prin Kant și Mill și scriitori mai recenți, au modelat o mare parte a culturii occidentale, cu mult dincolo de filosofia academică. Mulți dintre cei mai creativi filosofi care lucrează astăzi au scris și pe diverse teme din istoria filosofiei și și-au găsit inspirația în marile figuri ale trecutului. Totuși, n-am răspuns la o întrebare esențială.
De ce ar trebui să ne intereseze filosofia în ziua de azi, când nimeni nu mai duce o viață filosofică în sensul anticilor? Păi am putea lua în considerare o serie de posibile motivații. Curiozitatea intelectuală. Filosofia este în esența ei o anchetă reflexiv-critică motivată de un sentiment de mirare intelectuală. Cum este lumea? De ce este așa mai degrabă decât altfel? Cine sunt eu? De ce sunt aici? Interes pentru istoria culturală și intelectuală. Ca disciplină, filosofia acordă o mare atenție istoriei sale, se autoalimentează. E interesată de contextul cultural și intelectual mai larg în care se desfășoară această istorie. Ascuțirea abilităților de gândire. Studiul filosofiei este deosebit de potrivit pentru dezvoltarea unei varietăți de abilități intelectuale implicate în analiza conceptelor, critica ideilor, conduita raționamentului și argumentării sănătoase. Este important de subliniat că ancheta filosofică încurajează creativitatea intelectuală, dezvoltarea de noi concepte sau abordări noi ale problemelor, identificarea de noi probleme și perspective și așa mai departe. Ascuțirea abilităților de exprimare, fie ea orală sau în scris. Însușirea gândirii filosofice oferă rigoare, ajutându-ne să nu batem câmpii. Desigur, eu, din motive lesne de înțeles, nu am cum să-mi propun acoperirea acestei arii de preocupări atât de ample. Obiectivele sunt mult mai modeste. Ele țin de lectura operei lui Platon, de înțelegerea gândirii sale și de eventuale interpretări ale acestei înțelegeri strict personale, desigur. Pentru că mi se pare uimitor ca un umil locuitor al Pământului din anul de grație 2024 să aibă posibilitatea de a se conecta mental cu ceea ce gândea Platon, un viețuitor al Atenei de acum 2400 de ani. Este ceva fabulos să putem vedea că, în esență, viețile oamenilor de atunci se loveau cumva de probleme similare cu cele de azi. Dar pentru a ajunge la Platon și pentru a putea înțelege cum au fost posibile dialogurile sale, e cazul să facem o incursiune istorică, una care să ne deslușească condițiile ce au permis ceea ce unii au numit anticul miracol grecesc al inventării filosofiei. Dar asta în episodul următor. Citesc și pentru tine un podcast cititor.